Salutare și bine v-am găsit la un nou episod. De data asta filmam Worldcraft. Nu m-am mai jucat până acum. Bine, m-am mai jucat, dar... Bine, eu m-am mai jucat. Și eu m-am mai jucat. E versiunea 2.4.7. Da, am jucat-o. Versiunea până acum. Ce? Da, are skin noi. Da, skin. Vreau să văd skin-urile noi. Uite Mario, prințesa Mario Girl. Uite ce drăguț e. Hai să pui. Mario Girl. Știi că fac numele. Știu. Mi-am pus pe aici, Randy. O să ne... Și cum o pun? Unde apăs? Am uitat. Dec. Eu am apăsat. Ce fac? Ce proastă sunt. Ieși. Nu. Înțeleg, plec. Bun. Acum ce apăs? Ți-ai schimbat skin-ul? Da. Options. Username și spui și tu Flora sau nu știu ce, că eu mi-am pus Flora 12, că trebuie să conțină și numele. Flora 2. Flora 11. Eruala. Uite, pot să spun, pui textul pe eu mi-l pun pe modern. Dar nu merge mie. Flora așa. Eu mi-am pus Flora 12. Am pus Flora 21. Da, păi, dar trebuie să conțină numele. Pune și tu alt nume. Nu Flora, ca mine. Doar știi că mă cheamă și pe mine Flora. Nu știu să nu merge. Flora 29 legat. 29? 29 legată. Skin. Și de aici îți pui și texturi pe cu. Eu mi-am pus model. Multiplayer. Aleg eu mapă. My Family Back. Eu intru pe My Family Asta. Back. Asta, prima. Ce frică mie. Asta e frică să se joace un joc. Doamne, ferii. Nici cancea nu pot da, băi! Da, pentru că asta merge. Ce? Nu știu. Știi că it's 100. Gata. Stai. Ce scrie? În modul ăsta nu pot să... Ce urtești? Tu ești răutor. Tu ești răutor. Uite. Dați-o și voi. Iu, ce creați plângem. Aparent poți să fiți buf. Hai. Asta. Cum iese? Vino. Vino la mine acolo. Eu cobor jos. Păi pe jos ești. Nu. Hei, sunt ca mine. E Mario. La... Tu ești asta? Nu, eu sunt asta. Care dă în tine, exact. Mi-a copiat skin-ul. Și mie. Wow, ce masă drăguță! Da, eu. Nu înțeleg.
duc pe acolo. Stai, păi. Care ești tu, fă, că nu-mi dau seama? Asta care ce pe cealaltă. Nu, tot la rost să fie. Tot să fie, nu? Hai să avem. Vrei să avem? Ce scrie acolo? Hai cu Poate vapor. găsesc vreun avion. Un avion. Uite, vă dați asta, uite. Un vapor. Oh my god. Ăsta? Da, dar asta. De și ăsta are bazinii. Uite, de găsie. Da, haide, vină la noi în spate. Dar să merge să ne... Ne fără internet. Apa nu. Ce că nu-i place? Nu vă sperați, domnul nimeni. De ce nu pot să fug? Vine în spate acum. Nu până nu am. Uite-mă. Uite, eu sunt asta. Da, știu, vreau să-mi găsesc un iubitor. Poți să mă bag în apă? Ah, Ne dăm boyfriend. vii după mine? La bazinul ăla. Haide pe jos. Cum se numește? Ei, Am am găsit din nou un bazin. și am găsit sfârșitul mapei. Nu mă interesează. Și am găsit McDonald's. Pune față, poți să mă împrietenesc cu tine. Nu trebuie știi. Găsesc Găsit un un McDonald's să treci. Gata, eu mă duc la bazin. E adânc bazinul ăsta, e mare. Ești proastă. Mă arunc. Bună ziua! Trece o chiflă. Mersi. Nu. Eu o să lucrez la McDonald's. Eu să ocazez în hotelul ăsta. Nu știu cum am urcat așa pe balcon. Ei, beatul, urât.
la McDonald's. Dacă mai ești ceva, vezi să lași ușile deschise când. Am găsit sfârșitul mapei. Și nu găsesc McDonald's. Aș făcut un fel. Eu intru pe altă mapă. Da, nu-mi place. Dar pe același joc, nu? Ce fac aici? Îți place sau nu mapa? Nu. Dislike. Tu ce ai apăsat? Dislike, ce s-a pus? Multiplayer. Auzi, eu apăs single player. Bine, deci nu ne întâlnim. Dar vezi că trebuie să faci Bine. Bine. Pa. Multiplayer am apăsat. Zi. Love Clan. Unde? Ăsta-i. Ăla-i. Iar face chestia. Auzi, merg acasă. Nu. M-a spamat într-una. Și pe mine, cred. Bla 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 bla. Nu fugi de mine, că vin acum. Nu fugi de mine! Floro! Sunt aici! Nu mă cheamă Flora. Da, pe Flora. Cheamă Flora 29. M-am pus pe ea. Nu-mi place mapa. Las că intru eu pe ceva. Dislike. Că e mapa iubirii. Și nu mă joc iubita, nu? Tu nu înțelegi ce vrei să spun. Aici poți să te găsești. Eu merg în oraș. Tu? Otopoia. Otopoia City? Otopoia. Otopoia City. Publicitate. De câte minute filmez? De 13 minute filmez eu, tu? Nu filmez. Uite, ăsta-i. Oprește filmulețul, că după aia nu mai pot filma. 15 minute am. Oh, bă, nu te mai balansa așa, că zice lumea că... Dai cu ce? Ce vă interesezi, copilor? Da, nici măcar nu te vede lumea. Dar nu face chestia asta. Cu ipacă, gata, i-am mirat. Este drăguț. Și da... Nu? Ce? Uite, pe una o cheamă Katie. Katie Black. Katie Black. Ce-ai pățit, frate? Tu nu ești Katie. Mă duc la o casă. Da, nu. Ce mi apare? Dă-mi conexiune. Nu. Nu. Nu scap. Nu vreau să intru. Eu mă duc la tara pe la asta. Dacă merg acasă, să ne spun. Da? Nu te Pe ce ați vedem? Este un chest acolo și vreau să-l iau. Ce sunt? Nu pot să iau acesta. Bun, cam atât și cu acest episod. Bye bye. Bye.